Salutare, oameni buni și pasionați de mecanică sau doar curioși care vor să impresioneze la o bere. Eu sunt Curly Fixing Guy și bine ați venit la al doilea episod din Fix pe fază. Dacă vă amintiți, data trecută am vorbit despre cum am învățat eu și cum am început eu să șurubăresc. Atunci povesteam despre prima mea lucrare mai serioasă din clasa 11-a. Chiar am găsit pistonul scooterului pe care l-am înlocuit. Da, arăta incredibil de rău. În episodul de astăzi ne propunem să parcurgem o scurtă istorie a motorului cu combustie internă și de ce nu-l poți înlocui cu un hamster într-o roată. Sau poți? Subiect de studiu pentru un viitor episod. Istoria pe repede înainte. Până acum câteva sute de ani, omul era obsedat de abur. Totul mergea pe abur. Trenuri, vapoare, chiar și unii oameni la nervi. Dar prin secolul XIX, câțiva oameni de știință și-au spus: băi, aburul ăsta e cam leneș. Ce-ar fi dacă am face explozii controlate? Și uite așa, din dorința de a exploda lucruri, s-a născut motorul cu combustie internă. Pe la 1860, francezul belgian Etienne Lenoir a creat primul motor utilizabil cu combustie internă. Doar că era mai ineficient decât un cuptor cu microunde în peșteră, când încă oamenii mâncau carne crudă. Apoi, Nicolas Otto, poate ați mai auzit de ăsta prin clasa 6-a la fizică, dacă vă mai amintiți. A perfecționat ideea cu un motor în 4 timpi. Pentru un alt episod o să las diferența dintre 4 și 2 timpi la motoarele cu combustie internă. Momentan ne focusăm pe cel de 4 timpi. Până când, în 1885, Carl Benz, da, te-ai gândit bine, are legătură directă cu Mercedes-Benzul de astăzi, și a spus: hai să punem chestia asta pe roți. Și atunci a inventat prima mașină. Restul e istorie și mult, mult fum. Bun, acum că știm cine a avut această idee genială, haideți să vedem cum funcționează. Dacă e să ne imaginăm funcționarea motorului ca o petrecere, atunci admisia ar fi momentul în care oamenii intră la petrecere, oamenii fiind aerul și benzina, reprezentând combustibilul. Compresia este momentul în care pistonul împinge pe toată lumea pe ringul de dans, se creează o agitație și o presiune mare. Și în al treilea timp, în momentul exploziei, DJ-ul aruncă cel mai fain drop din setul lui din seara aia. Astfel, pistonul se mișcă foarte puternic în jos. Și acum, toată energia respectivă și transpirația de la petrecere trebuie evacuată. Al patrulea timp fiind tocmai acesta. Și tot ciclul ăsta se repete de mii de ori pe minut. Dai seama câtă presiune pe ăsta micu? Motorul cu combustie internă este foarte tare pentru că dă viteză, putere și acel sunet care te unge pe suflet. Dar, pe de altă parte, arde combustibil fosil, poluează și se strică fix când ai nevoie de el mai mult. Asta a fost lecția de azi de la Fix pe fază. Dacă v-a plăcut și vreți să mai vedeți materiale de genul ăsta, dați un like, un share, abonați-vă la canal. Nu uitați, motorul nu are nevoie de cafea ca să pornească, însă voi da. Până data viitoare, fiți pe fază în pace!